Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în leu. În prima parte vom vedea ce ne spun tranzitele astrologice, iar apoi vedem ce ne spune energia din cărțile de oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Vă mulțumesc pentru atenție și vizionare, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Luna noiembrie deschide un capitol de recalibrare profundă. Practic, suntem chemați să ne reconectăm cu emoțiile și să ne vindecăm trecutul, să ne redefinim locul interior de siguranță. Energiile lunii se concentrează pe axa caselor 4-10, dar și pe casa iubirii și a destinului personal, transformând complet modul în care te raportezi la stabilitate, familie și sens. Marte și-a început tranzitul prin Săgetător în casa a 5-a, iar aici regăsim iubirea, creativitatea, copiii, copilul interior, plăcerea și bucuria vieții, exprimarea personală. Marte în Săgetător aduce energie, curaj și poftă de viață, chef de petreceri și de distracții. Ești inspirat, ești dornic să-ți exprimi ideile cu pasiune. Este o poziție care aduce și o notă de intensitate sentimentală, pentru că relațiile pot deveni mai dinamice sau mai provocatoare. În același timp, este și o perioadă pentru a excela, pentru a te implica în niște proiecte artistice, educaționale sau de suflet. Ce hobby-uri ai? Pentru că este vremea ca fiecare dintre noi să-și exprime autenticitatea. Poate fi o lună foarte dinamică în care ești solicitat de relația cu ai tăi copii sau poate fi o lună foarte dinamică în zona relațiilor de iubire. De asemenea, mulți dintre voi s-ar putea să fiți invadați de idei foarte creative, să aveți foarte multe deodată și succesul în acest caz va fi să o luați pas cu pas în implementarea acelor idei pentru a putea ancora energia foarte realist și foarte coerent. Apoi am avut evenimentul de lună plină din Taur pe casa a 10-a, unde regăsim cariera, statutul social, direcția profesională și reputația. Luminează toate eforturile tale de până acum și îți arată unde ai ajuns în drumul profesional. Poți primi în această lună recunoaștere, o ofertă sau o clarificare legată de scopul tău în lume. Totuși, această energie poate aduce și tensiuni între viața personală și cea profesională. Este foarte, foarte important să păstrezi un echilibru între responsabilitate și activitatea profesională. O lună plină aduce o concretizare, iar Taurul este semnul stabilității, dar și al acumulării. Să vezi unde ai ajuns și ce poți face mai bine sau diferit de acum înainte. Taurul este și un semn al zonei de confort. Poate este necesar să schimbi un pic abordarea în ceea ce privește cariera, profesia. Se pot concretiza niște lucruri care îți aduc liniște în suflet, care îți aduc o stare de bine în ceea ce privește autoritățile. Venus, zeița iubirii, intră și ea în Scorpion, activează casa a 4-a sau domeniul familiei, rădăcinilor, emoțiilor profunde și al spațiului interior. Aici regăsim și casa în care locuiești. Venus în Scorpion aduce o energie vindecătoare, intensă, dar și emoțională. Poți simți nevoia să te apropii de familie, să rezolvi niște tensiuni mai vechi sau să creezi armonie în spațiul în care locuiești. Această poziție aduce iubire profundă și loialitate, dar și dorința de siguranță emoțională. Pentru a putea aduce frumusețe în casa ta la propriu, cât și simbolic, este nevoie în primul rând să conștientizezi unde ai mici obsesii în legătură cu ceea ce am enumerat anterior. S-ar putea să ai dintr-o dată o chemare către a face curățenie, către a aranja casa, lucrurile, sau să dorești ca toată lumea din familia ta să se implice în mod egal în activitățile zilnice, în responsabilitățile pe care le aveți împreună. E vorba despre Scorpion până la urmă, care este un semn puternic, dar dorește și să controleze lucrurile. Atenție că Venus în Scorpion poate aduce și gelozie și invidie, foarte mult mister, discuții despre subiecte tabu cu care ne putem întâlni pe parcursul acestei luni. Foarte important este faptul că Uranus retrogradează în Taur pe zona casei a 10-a și continuă să provoace și să aducă schimbări neașteptate pe zona carierei și a statutului social. Poți resimți nevoia de libertate în plan profesional sau dorința de a schimba, de a rupe tipare vechi și de a face ceva diferit.
Deși este puțin instabil, acest tranzit te ajută să îți redescoperi autenticitatea și să faci ceea ce te reprezintă pe tine cu adevărat, chiar dacă asta înseamnă să te rupi de un loc vechi de muncă sau să începi să faci acum cu totul și cu totul altceva. Poate veni cu schimbări în ceea ce privește autoritatea, să ți se schimbe șeful, șefa, sau poate fi vorba despre ceva schimbări în zona legată de autorități. Poate tu dintr-o dată ești promovat, iar asta îți aduce ție venituri în plus. Mercur retrogradează în Săgetător și el în casa a 5-a, unde deja l-avem pe Marte, și te invită să reiei legătura cu bucuriile simple, cu pasiunea și cu creativitatea. Poți reanaliza o iubire din trecut, un proiect artistic sau o dorință de a te exprima liber. Această perioadă, de obicei, pe Mercur retrograd, aduce mesaje din trecut, reconectări sau reinterpretări ale modului în care iubești sau ești iubit sau lucrurile în care crezi. Mercur în Săgetător vrea adevăr, iar aici adevărul vine prin inimă, prin bucurie, prin emoții intense și profunde. Pot reveni de actualitate subiecte, conversații pe care le-ai avut cu ai tăi copii, pot reveni de actualitate hobby-uri, pasiuni mai vechi sau o relație, acolo unde a rămas ceva de discutat, unde adevărul trebuie să iasă la suprafață. Pot reapărea din trecutul tău oameni pentru care ai avut ceva sentiment anterior. Jupiter retrogradează și el în Rac și activează casa a 12-a sau domeniul lumii interioare, subconștientul, visele, spiritualitatea. Jupiter retrograd aici amplifică intuiția și te ajută să vezi tiparele ascunse din spatele acțiunilor tale. Este o perioadă în care s-ar putea să te izolezi puțin pentru a căpăta o înțelegere mai profundă. Ai nevoie de liniște, asta e cert. Pe parcursul acestei luni pot apărea foarte multe revelații spirituale, vindecare, inspirație. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie ceva legat de un concediu medical sau să simțiți nevoia să stați mai mult la voi în casă, să vă izolați puțin de zgomotul lumii înconjurătoare, să doriți să vă eliberați inclusiv de stres fonic. Putea unii dintre voi să fiți foarte emoționali, să simțiți o nostalgie, să nu puteți identifica exact senzația pe parcursul acestei luni, dar veți vedea că pe măsură ce permiteți acelor emoții să iasă la suprafață, veți găsi și răspunsurile de ce vă simțiți așa. Noi avem o lună nouă în Scorpion, în casa a 4-a, iar aici găsim un nou început sau se poate activa ceva nou în legătură cu casa, cu familia, cu rădăcinile tale, cu trecutul tău. Poate fi vorba despre o mutare, amenajare, o reconciliere, o închiriere, ceva ce implică casa și locul în care locuiești. Este și o renaștere interioară, pentru că îți poți găsi liniștea în spațiul tău, în propriul tău centru. Este un moment ideal pentru a planta noi intenții, pentru a redescoperi sentimentul de acasă și pentru a înțelege cine este acasă pentru tine. Scorpionul este un semn profund. Aici, sub arhetipul Scorpionului, regăsim traumă. Poate înțelege acum anumite aspecte care au legătură cu trauma copilăriei tale și pentru că îl avem pe Jupiter în retrogradare în Rac în casa a 12-a, îți pot oferi indicii precum urmează. Trauma se regăsește și la nivel celular. Poți face niște masaje, niște eliberări ale corpului pentru că nu doar mental ne eliberăm de traumă, ci trebuie și corpul îngrijit și iubit. Soarele și începe tranzitul prin Săgetător, activează și el casa a 5-a, luminează această zonă a iubirii, ai mai multă energie, mai mult chef de viață, devii radiant, carismatic, plin de inspirație, s-ar putea să fii căutat pentru inspirația ta. Trebuie doar să te exprimi autentic și să te bucuri de viață fără teamă. Îți amintește soarele din Săgetător pe parcursul acestei luni ce este adevărata fericire și cum te poți bucura de lucruri foarte simple. Unii dintre voi s-ar putea să scrieți cărți sau să vă documentați, să găsiți o plăcere deosebită în artă, în muzică, în tot ceea ce este frumos. În sfârșit, Saturn își reia mersul direct în Pești pe casa a 8-a. Aici găsim transformarea, este o casă grea, resursele comune, partajate, resursele celorlalți, sexualitatea, puterea, renașterea psihologică, taxele, impozitele, datoriile.
Saturn în mers direct aici marchează o perioadă de maturizare și stabilizare emoțională. Înveți să gestionezi mai bine resursele comune, banii partenerului sau acele venituri pe care poate le obții prin venituri pasive. Dacă ai investiții făcute, acum vei ști să gestionezi sau poți să înveți să gestionezi mai bine toate acele venituri. Te poți vindeca, poți pune limite sănătoase atunci când nu vrei să faci niște lucruri, poți limita niște pierderi, poți transforma durerea în putere, pentru că durerea pentru foarte mulți dintre noi este un maestru. Și nu în ultimul rând, Venus în sfârșit intră și în Săgetător în casa a 5-a și aduce petreceri, voie bună, bună dispoziție, frumusețe, lucrurile devin mai ușoare și în relația cu copiii și în legătură cu ceea ce iubești. Te ajută să redescoperi bucuria vieții, să trăiești ca un copil, bucuria aceea pură a copiilor. Perioadă senzațională să te conectezi cu arta sau pur și simplu cu viața însăși, în toată splendoarea sa, așa cum este ea, și cu bune și cu mai puțin bune. Este o lună care te poate trece de la extaz la profunzime și invers. Este o lună în care, cu cât devii mai conștient, cu atât mai bine. Amprenta va fi în mod evident pusă pe casă și familie, unde va fi necesar să iei niște decizii și, nu în ultimul rând, să te bucuri de ceea ce faci. Să fii mai optimist puțin, pentru că asta îți va facilita rezultate bune. Uite, o lună bună pentru tine. O situație se îndreaptă, se corectează, ajungi pe drumul cel bun, rezolvi niște lucruri de mare interes pentru tine. Păsările flamingo. O lună bună pe zona iubirii, o lună bună pentru reconectare, o lună bună pentru empatie și compasiune, pentru înțelegerea partenerului de viață, sau o lună în care te poți simți tu înțeles, sau o lună în care poți trage niște concluzii. Dacă ești în locul potrivit și ești iubit, ești înțeles. Ceva are un potențial extrem de lung, poate începi acum dintr-un hobby, o afacere, poate faci niște investiții care au un potențial bun în viitor. Poate fi un suflet pereche, poate fi ideea că poți cunoaște pe cineva nou. Îl ai pe vino încoace. Magnetism, atracție, senzualitate. 50-50%. Această afirmație vizează în mod direct casele 4 și 10, profesia și viața domestică, activitatea care are legătură cu familia ta și echilibrul pe care ar trebui să îl iei în considerare. O persoană de aer, elocvență, să fii rațional, foarte multe idei, scânteie de geniu, multe lucruri pe care le poți implementa în această lună, multe idei bune, inspirație, creativitate, gândire critică și niște calcule. Trebuie să calculezi ceva, să fii foarte vigilent în zona financiară. Ca semne avem Gemenii, Balanța și Vărsătorul. Uite, Asul de spade, adevărul. 9 de cupe, 3 de monede, 5 de bâte și judecata. Ceva își revine la normal, mai ales pe zona financiară sau în legătură cu locul de muncă. Iei o decizie. Poate unii dintre voi ați avut o luptă interioară în ceea ce privește o decizie, dacă este bine să faceți ceva sau nu, dacă este bine să vă schimbați locul de muncă sau nu, dacă este bine să faceți niște cursuri sau nu, sau să urmați o anume direcție în această viață. Iar luna noiembrie vă ajută să vă luminați mintea, să înțelegeți ce este bine pentru voi și ce nu. Pe zona de relații este o lună în care comunicarea va fi cheia. Cu cât colaborați mai mult și cu cât există mai multă empatie și compasiune, cu cât putem să ne punem mai ușor în locul celorlalți, cu atât mai înțelepți vom fi și cu atât mai armonioasă va fi relația în care suntem. Pentru alții dintre voi există oportunitatea de a întâlni pe cineva. Este o oportunitate de 50-50%. Asta înseamnă cu cât ești mai deschis la socializare și la comunicare, cu cât ești mai dispus să asculți ce au și ceilalți oameni de spus, cu atât mai ușor îți va fi să identifici în acei oameni un potențial partener de viață. Este o perioadă și de reconciliere, în cazul în care au existat confuzii, certuri, provocări în zona relațiilor de iubire. Acum acestea pot ajunge
în lumină, în liniște, în armonie, la pace. La nivel profesional apar schimbări. Îl aveți pe Uranus retrograd în Taur acolo, unde închide un ciclu început în anul 2018. Ceva ce a început atunci, ceva ce s-a declanșat atunci, în ultimii ani, până în momentul prezent. Reprezintă pentru voi ori un motiv de stres, ori o idee pe care trebuie să o gândiți, să o reevaluați, pentru că necesită o ajustare, tot ceea ce s-a întâmplat. Există o revelație. Foarte mulți dintre voi puteți avea parte de o revelație. La nivel medical, să aveți grijă la tensiune arterială, la dureri de spate, de coloană, de articulații, dar și la digestie. La cum eliberați, în primul rând, situațiile pe care le trăiți, pentru că toate aceste situații se duc ca și traumă, ca și disconfort în corpul fizic. O colaborare nouă, apare de nicăieri pentru unii dintre voi, o colaborare, ceva de neimaginat, ceva unde nu credeați că puteți ajunge, vă temeați, poate nu vă credeați suficient de capabil, să spunem, și vă gândeați că aveți competiție, veți străluci, ieșiți la suprafață dintr-o mie, ieșiți în față dintr-o mie, mai corect spus. Magicianul, puterea cuvântului, o nouă manifestare, o nouă direcție. Darul profeției pentru unii dintre voi, nebunul, un început, o schimbare majoră, dar este o schimbare de cotitură, un punct foarte important în viețile voastre este această lună noiembrie în care ceva se schimbă, direcția voastră în această viață se poate schimba în bine. Regina de cupe, așa cum vă doriți voi cel mai mult. Pentru alții dintre voi este iubire. Ori iubirea vieții voastre, ori o iubire așa cum ar trebui să fie iubirea, în toată plenitudinea sa, în toată frumusețea sa. Atenție la micile certuri, la gelozie, la lucruri minore pe care în general oamenii le aduc în discuțiile lor, în rutina lor, în casa lor, zilnic. Acele lucruri trebuie înțelese pentru că Saturn în Pește acum vine cu nevoia de a ne maturiza. Există în noi un copil interior, dar nu el trăiește în momentul prezent, ci noi, cei adulți. Este nevoie de coerență, este nevoie de stabilitate și de structură în viețile voastre, structură pe care o puteți căpăta, de care puteți acum beneficia. Ancorați ceva major, energetic vorbind în această lună, acesta este potențialul. La nivel de sănătate, atenție la bolile cardiovasculare și, așa cum am spus, la articulații. Inima, lucruri legate de inimă, chestiuni emoționale se pot vindeca acum, se desprinde ceva de trecut. Pur și simplu este nevoie de eliberarea de greutăți, pentru că începe ceva nou. În anul viitor se trasează așa o nouă direcție, o nouă lume, unde nu puteți intra cu aceste bagaje grele, pentru că altfel vă va fi foarte greu sau veți fi rași cumva pe margine. Nu veți putea face niște lucruri, nu veți putea implementa niște planuri la care vă gândiți dacă nu curățați energia toxică, reminiscențele unor situații trăite deja. Cu toată energia din Săgetător din casa a 5-a veți avea vitalitate, sunteți de neoprit, o tornadă, faceți foarte multe lucruri și vă puteți și bucura de viață. Aveți mare nevoie, voi fiind un semn fix, de bucurie și de lejeritate în viața voastră în această lună. Și veți vedea cum, relaxându-vă, foarte multe lucruri bune vin către voi. Este și o lună care te poate expune la niște situații pentru ca tu să devii autentic, să-ți permiți să fii vulnerabil. Vulnerabilitatea este o putere. Să fii vulnerabil înseamnă să fii puternic, să fii înțelept, pentru că așa înveți, așa înțelegi. Descoperi niște detalii care poate te stresează, îți displac, poate aceste detalii sau aceste informații implică niște oameni pe care îi iubești. S-ar putea unii dintre voi să simțiți o ușoară urmă de trădare sau să simțiți că voi faceți niște lucruri pentru anumiți oameni și oamenii respectivi nu întorc la schimb în mod egal ceea ce voi emiteți sau iubirea pe care le purtați și este un punct de cotitură, este o discuție necesară acolo. Financiar, planificare pentru vremuri mai bune.
Uranus vă invită să planificați. Uranus vă invită acum în retrogradare în Taur să reevaluați ultimii 7-8 ani din viața voastră, pentru că luna plină din Taur v-a arătat situația curentă. Este clar ca bună ziua. Ce se întâmplă în viața voastră acum? Dacă vă place, puteți menține. Dacă nu vă place, acum trebuie schimbare. Să vedem ce ne spun și talismanele. Se curăță ceva vechi, se împrospătează energia, atmosfera, inclusiv imaginea voastră necesită o împrospătare, o amintire din trecut, are nevoie de eliberare, trebuie să reevaluați ceva din trecut și să vă schimbați perspectiva, să vă detașați de o durere. Serotonina, o lună cu iubire, o lună în care, uite, să lăsați deoparte drama, o lună în care puteți elibera, vă puteți elibera de niște lucruri dramatice sau o lună în care puteți trăi niște situații ușor stresante pentru a vă schimba voi punctul de vedere. O lună pentru iubire, unii dintre voi vă puteți căsători. La nivel de sănătate este nevoie de analize, poate, pentru unii dintre voi. Aici avem Capricornul, Diavolul, care aduce în prim plan casa a 10-a din astrologie, eliberare de ceva toxic, o detoxifiere la nivel de corp fizic. Tot ceea ce este în corpul nostru fizic ne îmbolnăvește. Doi oameni care își amintesc despre aceleași lucruri sau vă reintroduceți într-o stare de demult, într-un grup de demult, vă reconectați cu niște oameni. Aveți nevoie să vă relaxați, să vă detensionați, să vă eliberați de stres. Venus, în Scorpion, în casa a 4-a, în legătură cu familia. O eliberare, o curățare în acest sens. Fiecare dintre voi va ști despre ce este vorba. Și apoi, în Săgetător, să vă bucurați mai mult de viață, să vă puneți și voi pe primul plan. Vulnerabilitatea. O surpriză atât de plăcută încât nu vă va veni să credeți. O declarație de dragoste. O lună mai bună în zona relațiilor de iubire. O reconciliere poate fi. Un început, berbecul. Poate aveți legătură cu un berbec unii dintre voi. Sau este vorba despre inițiativă. Acum începe ceva. Nu vă temeți. Inițialele sunt T, J, R, F, O, N, Z și J din nou. O nouă frecvență, o nouă conversație, o nouă discuție, un nou interviu, o noutate la nivel de comunicare, o nouă gândire, o nouă mentalitate. Nu vă bucurați, sunteți foarte stresați, foarte rigizi unii dintre voi. În familia unora dintre voi este apăsare, greutate, lucrurile au fost negre, ceva s-a întâmplat acolo. Aveți nevoie de bucurie, să vă reconectați la bucuria vieții împreună cu familia. De la bază, ceva se așterne pe curat. Se ia de la început, o puteți lua de la început sau trebuie să vă puneți într-o poziție de start. Atenție la picioare, la glezne, exact cum ne-a apărut aici. Pe unde călcați? Ce faceți? Iubire. O iubire nouă, o nouă vibrație, mai multă înțelegere. Sunteți voi fie mai înțelegători sau cei din jurul vostru vor fi mai înțelegători, veți avea mai mult sprijin din partea lor. Cineva vă iubește. Acesta este mesajul. Vă mulțumesc frumos. Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde vă aflați și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!